Mă aflu în fața dumneavoastră să pun în negoț talentul și aș vrea ca, și zic, ca Domnul să o binecuvânteze mama mea, prin care Dumnezeu a cultivat acest talent în mine, când, la vârsta de 6 ani, am spus prima poezie în biserică. Și mi-aduc aminte că copiii iubeam să spun poezii. Iubeam foarte mult, așteptam să vină duminica să mai spun o poezie. Și mama îmi spunea, lasă duminica asta, duminica următoare. Și iubeam foarte mult să spun poezii. După am ajuns în adolescență și am început, cum spune poezia asta, să caut iubirea. Am căutat iubirea și în alte părți. Nu mai plăcea să spun poezii, nu mai iubeam să spun poezii în biserică. Și apoi un frate, pe la vârsta de 15 ani, m-a tras deoparte și m-a întrebat, ce ai făcut? Ai îngropat talentul? Și atunci mi-am dat seama că eu trebuie să încep din nou să spun poezii și îndemnat de îndemnul fratelui Radu, care a spus de talanți, am să recit această poezie. Am căutat iubirea, am căutat iubirea ca pe o cetate sfântă, ca pe un cer de cântec în lumea de dureri, am dat năvală în lume spre tot ce ochiul încântă, dar am întâlnit durerea și cerul nicăieri. Am căutat iubirea ca patrie voioasă, ca pe un pământ edenic de ce troienit, să spun odată clipei, rămâi, ești prea frumoasă, și-am străbătut pământul, dar pace n-am găsit. Am căutat iubirea ca pe un cer al firii și am vrut să ies în cale cu ramuri de finic, să sorb din cupa lumii nectarul fericirii și-am spart în țândări cupa, căci n-am găsit nimic. Am căutat zadarnic, dar într-o primăvară am întâlnit în cale deodată un drumeț. Pe umerii lui trudnici purtea o grea povară, o sarcină de strențe și cioburi fără preț. Trecea pe o cărăruie, întâmpinând batjocori, lăsând să-i rupă câinii din haină câte un fald. Urga pe colț de stâncă și în urma lui pe alocuri vedeai pe piatra rece sclipiri de sânge cald. Și totuși, în privire, avea un cer de taină, cum n-am văzut în lume în ochii nimănui. Și am vrut să-i smulg povara, dar am căzut cu spaimă, căci mult prea grea era povara lui. M-am ridicat de grabă și n-am ajuns din urmă să aflu ce comoară în sarcina strâns, dar am simțit cum viața-i ca pe un prăpăd se curmă, când m-a privit prin strențe, cutremurat de plâns, căci se vedea în comoară un clocot ca de cloacă, un clocotit de drojdii, un spumeac de scursuri. Tot ce-i murdar și putred în lumea asta întreagă vuia strivind grumazul sărmanii lui făpturi. Dar unde duci, străine, povara ta ciudată, povară de o sândă sub care te apleci? Am întrebat drumețul și el mi-a spus în șoaptă, spre apele uitării, că o să o arunc în veci. Dar tu vorbi, străinul, urcând încet privirea, dar tu pe cine cauți încet și înorat? Eu am șoptit în silă, eu căutam iubirea. Iubirea? Fu răspunsul străinului, eu sunt, amin.